În inima Apusenilor, acolo unde munții întâlnesc cerul, se află comuna Poieni, un colț de liniște și frumusețe neștiută. Toamna îmbracă dealurile în aur și aramă, iar pădurile se aprind într-un spectacol de culori. Din înalt, satele se leagă între ele ca un mozaic viu, iar Crișul repede șoptește povești vechi printre stânci. Drumurile străbat peisaje de poveste, locuri unde timpul curge mai încet și sufletul se odihnește. Aici, tradițiile încă trăiesc, iar oamenii te primesc cu zâmbetul cald al Ardealului. Poieni, acolo unde natura, liniștea și frumusețea toamnei te fac să te îndrăgostești de simplitatea vieții. Toamna coboară blând peste dealurile poienilor, așternând culori de foc peste păduri și câmpuri. Casele, așezate cu minți pe coline, păstrează liniștea unei lumi care nu se grăbește. Apele râului Drăgan șerpuiesc domul, oglindind cerul de aramă și norii trecători. Drumurile urcă și coboară printre păduri ce par pictate de mâna unui artist. Aici, fiecare frunză spune o poveste. Fiecare suflu de vânt aduce aminte de rădăcini și tradiții. În inima munților Apuseni, între stânci și păduri de brad, se află barajul Drăgan-Floroiu. Apele sale oglindesc cerul, iar liniștea locului te face să uiți de lume. Natură, măreție și echilibru, toate se întâlnesc aici, la poalele munților.